trei săptămâni după ce l-au propus pe medicul Cătălin Cârstoiu drept candidat comun, tot mai mulți liberali și socialdemocrați sunt nemulțumiți că managerul Spitalului Universitar este doar pe locul 3 în sondaje. A apărut inclusiv informația că ar putea fi schimbat. Potrivit unor surse, zvonul ar fi fost lansat chiar de socialdemocrați. Pe 20 martie, atunci când a fost anunțat drept candidatul comun la primăria generală, medicul Cătălin Cârstoiu era pe locul 3 în sondajele de opinie. Și acolo a rămas, conform ultimelor date. Este tot după Cristian Popescu Piedone și primarul în funcție Nicu Șordan. Ca atare, unii liberali și socialdemocrați ar fi nemulțumiți de prestația sa. Așa au apărut și zvonurile că ar putea fi retras. Nu înțeleg de ce, dacă sunt pe locul 3, sunt atât de atacat și supus unui jihad public. Deci dacă nu veți câștiga, vă întoarceți la spital? Îmi văd de treaba mea. N-am auzit asemenea zvonuri. Vă spun, azi dimineață au fost colegi din conducerea PSD și PNL aici. Am discutat despre campanie. Surse din interiorul PSD susțin că a fost criticată și lipsa de implicare a primarilor de sector în promovarea medicului Cătălin Cârstoiu. Nemulțumirea au provocat și articolele negative din presă. Unele surse insinuează că ar fi vorba despre o campanie orchestrată chiar de cineva din PSD, nemulțumit că fotoliul de primar general nu i-a fost dat unui om din partid. Liberalii par surprinși de toate aceste discuții. În ajunul depunerii candidaturii este oportună rediscutarea acestui subiect, nu, care oricum a promântat. Nu, este deloc oportun. Nu există nicio șansă să fie retras domnul Cârstoiu? Dacă suntem oameni serioși, nu. Ne-am implicat și ne implicăm cu cea mai mare bună credință pentru susținerea profesorului Cătălin în campania domnului. Pe de altă parte, lideri din ambele formațiuni neagă varianta potrivit căreia l-ar susține pe unul dintre candidații aflați în topul sondajelor, adică pe Cristian Popescu Piedone sau pe Nicu Șordan. Potrivit calendarului adoptat de guvern, mâine este prima zi în care partidele politice și candidații independenți se pot înscrie la alegerile din 9 iunie.